Degeaba dai banii pe un vin scump dacă nu știi cum să-l bei corect. Temperatura pivniței poate face diferența între un vin excelent și unul mediocru. Îți voi arăta că dacă păstrezi corect vinul, nu va mai trebui să îl arunci că nu e bun. Temperatura constantă și adecvată a pivniței este esențială pentru păstrarea vinului în condiții optime. Iată cum să-ți creezi mediul perfect pentru vinurile tale. 1. Menține o temperatură între 10 și 14 grade Celsius pentru a permite vinului să îmbătrânească armonios. 2. Asigură-te că umiditatea este între 70 și 80% pentru a preveni uscarea dopurilor. 3. Protejează vinul de lumina directă a soarelui pentru a evita deteriorarea sa. 4. Păstrează vinul într-un loc liniștit, departe de surse de vibrații care pot perturba sedimentarea. 5. Stochează sticlele de vin orizontal pentru a menține dopul umed și a preveni oxidarea. Vinurile tinere, destinate consumului rapid, pot fi păstrate la temperatura camerei, aproximativ 15 grade Celsius, și ferite de lumina directă a soarelui. Follow, dacă vrei să știi totul despre vin.